Bun, acțiune la noi episod din Clash Royale, chiar acum l-am descărcat. Bună ziua, sunt Andrei și eu. Așa. Punem așa. Îl pune aici. De-abia ce l-am descărcat. Bravo, ai cont. Am cont? Pe Da. Pe lui mami? Cum? Scrie Modizen pe... Pe ce? Așa l-am omorât. Modizăm? De ce scrie arabă, lol? Modizăm? Nu. Este cu arabă, nu înțeleg. O, D, cred că știu. Nu știu. Aici pe Așa. modizăm. Am înțeles. Așa. Stați un pic. Modizen. O să-ți am doar Modizen. Ai mama la cont? Da, are. Mami, vine un pic. Nu pot, Andrei, lasă-mă cu prostiile tale cu telefon. Tu știi că ai cont? Poate pot să primesc pe telefon tău. Zice, poate vine o factură din aia de mă îndoaie să-mi oprească telefonul. De te îndoaie? Să fac filmulețe scurte. Nu-i trebuie net să Matei. facă. Da. Și tot la fel. Și luna asta mi-a venit cu suplimentar. Ia vezi, dacă îmi vine factură mare, o curci. Vine de aici. Hop.